Lună plină de Mirabela Gabriela Jitaru. A treia poveste, la Chindie. Ninsoarea păru să nu se mai oprească în acea dimineață. De 2 zile ningea într-una, iar troienele erau de acum destul de mari. Toma rămase singur în dormitorul soldaților, veniți în primăvară în armată, se uita pe fereastra cea mare a camerei, care lăsa întregii camere o imagine minunată a iernii. Copacii din fața unității erau încărcați cu zăpadă și crengile lor de-abia mai stăteau. Erau aproape gata să se rupă. Unii soldați fusese răscoși afară cu lopețile la dezăpezit în curtea unității, iar Toma îi privea din când în când. Nicolae intră grăbit pe ușa dormitorului, respirând cu greu și trântindu-se brusc pe patul de lângă fereastră. Oare când se va opri ninsoarea? Că frigul ăsta năpraznic mi-a înghețat și sufletul în mine. Dacă o ține tot așa, nu mai avem nicio șansă să plecăm până la primăvară acasă. Toma își privi camaradul și cu coatele pe tocul ferestrei îi răspunse plictisit. Ăsta-i gerul bobotezei, n-ai ce să faci. Trebuie să așteptăm să treacă și apoi vom merge și noi acasă. Oboseala îl cuprinse rapid pe Nicolae și pentru câteva clipe ațipi în patul lui. Toma îl auzi sfărăind ușor și văzându-l obosit îl lăsă să se odihnească și privi în continuare nepăsător pe fereastră. Gândurile îi zburau la părinții lui și la obiceiurile de iarnă de acasă. Crăciunul trecuse atât de repede de parcă nici nu ar fi fost și pentru Toma era primul în care nu era alături de familia lui. În fiecare an, de Sfântul Ignat, cu toții se pregăteau să taie porcul. El cu taică-su îl tăiau și îl pârleau, iar mama sa împreună cu soră sa pregăteau cârnații, toba și toate preparatele care se fac de obicei la sărbătorile de iarnă. Ar fi vrut ca și în acel an să fie cu ei acasă, pentru că la ei în sat obiceiurile de sărbători erau foarte frumoase. Deși făcuse alături de Nicolae o cerere pentru permisie, alți soldați mai norocoși decât ei avuseseră parte de sărbători alături de familie. Nicolae începuse să sfărăie destul de bine, semn că oboseala și căldura din dormitor îl topiseră. Ceilalți soldați, care erau și ei în curte la dat zăpada, s-au întors în dormitor, iar liniștea fu brusc tulburată. Nicolae se trezi din ațipeală și se ridică în fund la marginea patului. Oare când o fi gata masa? Că datul ăsta la lupată mi-a făcut o foame de lup. În dormitor intră deodată caporalul și soldații se ridicară grăbiți. Fiți atenți la mine! Cine vrea permise săptămâna viitoare să facă o cerere și să-mi o dea mie. Cei care au avut deja să-i lase și pe alții. Caporalul ieși din dormitor la fel de repede cum intrase și Toma se uită lung la Nicolae. Poate de data asta avem în sfârșit și noi noroc să mergem acasă, că tare mi-e dor de mei. Mie îmi spui, Toma? Eu am un dor de Ilenuța mea. De-abia aștept să o strâng în brațe. Toma îl privi zâmbind pe Nicolae, dar nu-i răspunse nimic. Un alt soldat intră grăbit pe ușa dormitorului și strigă cu putere: La masă! Nicolae îl trase repede de mână pe Toma, spunându-i grăbit: Haide, Toma, că nu mai pot de foame! După masă, amândoi soldații mai făcură odată cererea pentru permisie și, deși nu erau foarte siguri, bănuiau că acum ar fi și timpul lor să plece acasă. Marea majoritate a soldaților fuseseră plecați din unitate la rude înainte și după sărbători, iar acum, când iarna părea a fi din ce în ce mai grea, niciun soldat nu mai era interesat să plece la drum pe o așa vreme urâtă. A doua zi, Nicolae și Toma aflaseră că în următoarea săptămână puteau să plece în permisie pentru 2 zile. Cum? Doar 2 zile? Dar suntem de foarte departe. Alții au avut și 3 zile de sărbători și nu aveau atât de mult de mers ca noi cu trenul până acasă. Lasă, Nicolae, nu mai fi nemulțumit. Eu zic că e bine și așa. Uite cum facem. Ne trezim ca de obicei și după treburile pe care le avem de făcut în unitate plecăm la gară. Luăm trenul până la mine în sat, apoi coborâm dealul, stăm câteva ore la ei mei și înspre seară mergem prin pădure la ei tăi acasă. Eu zic că avem o noapte și o zi întreagă destulă să stai cu ai tăi și cu Ilenuța. Apoi, înspre seara următoare, ne întoarcem iar la ei mei, mai stăm o noapte și urcăm iar dealul să ne întoarcem la gară.
apoi cu trenul înapoi la unitate. Ce zici, îi bun așa?" Nicolae stătu puțin pe gânduri și apoi îi spuse bucuros lui Toma: "E bine și așa cum zici tu, măi, Toma." Soldații erau extrem de bucuroși de vestea primită de la caporal și de acum gândul le stătea amândurora la lungul drum ce îi aștepta pe tren înspre casă. Toma și Nicolae se știau de când erau copii. Satele lor erau învecinate, doar că erau despărțiți de o pădure destul de mare. Unii bătrâni din ambele sate spuneau că acolo ar fi trăit cândva haite de lupi, dar asta le părea celor dintre sate povești greu de crezut. Vara în pădure era răcoare și mai toți copiii din ambele sate veneau la scăldat la lacul din mijlocul ei. Căldura îi îndemna pe copii să vină mai mulți odată și să se răcorească acolo. Așa se cunoscuseră și Toma cu Nicolae, la scăldat. Când nu mergeau împreună la lac, se duceau în pădure la cules de bureți sau toamna adunau împreună vreascuri pentru iarnă. Uneori se jucau sau se cățărau prin copaci ca băieții, iar pădurea pentru ei era un loc de joacă. Cu o noapte înainte de a pleca din unitate, Nicolae se trezi din somn speriat și tremurând ca un copil din toate încheieturile. Se dădu rapid jos din patul lui suprapus și încercă să îl trezească de grabă pe prietenul lui. Îl zgâlțâi de câteva ori și se apropiase de el și spuse cu o voce domoală: "Scoală, Toma, scoală!" Dar prietenul lui era atât de obosit încât nici măcar nu se urni din loc. Așa că Nicolae nu a avut de ales și se culcă înapoi speriat în patul lui. A doua zi, la masa de dimineață, încercă să-i povestească visul lui, dar Toma îi răspunsese calm ca de obicei: "Lasă, măi, Nicolae, că mi-l povestești când suntem în tren." Și stătură ca de obicei la masă. Planul lui Toma din ajun fu urmat de amândoi soldați exact așa cum stabiliseră. Când se treziseră dis de dimineață, își făcură instrucția, apoi merseră la masă, iar după ce își terminaseră treburile în unitate, s-au pregătit de mers acasă. În acea zi geroasă de iarnă, soldații se uitară curioși pe fereastra dormitorului și văzură că troienele erau foarte mari, iar un vânt puternic încercă să le spulbere din toate părțile. Sper să ajungem cu bine la gară. Cine știe ce o mai fi pe acasă." Toma, în schimb, nu păru deloc îngrijorat de absolut nimic. "Lasă că vom ajunge noi odată și odată acasă." Nicolae, de felul lui, era un om mai aprig, care se enerva destul de repede din orice. Toma, în schimb, era total opusul lui. Întotdeauna trata lucrurile cu calm și spunea cel mai adesea: "Stai calm, măi, Nicolae, că este destul timp." Soldații ajunseseră într-un final la gară. Cu greu, dar ajunseseră. Pe peronul gării era foarte multă lume, unii cu coșuri pline, alții cu copii mici în brațe. Nicolae se uimi de atâta lume și îl întrebă nervos pe Toma: "Dar oare unde merge lumea asta pe o astfel de zi?" Toma, în schimb, îi răspunse cu mult calm: "Cum unde, Nicolae? La rude. Azi nu știi că e Sfântul Ioan? Lumea încă mai petrece. Cred că la mine în sat trebuie să fie tare frumos." Nicolae căzu și el pe gânduri odată cu Toma și răspunse vesel: "Da, așa-i. Și bietei mele Ilenuța trebuie să-i fie tare dor de mine." Soldații așteptau și ei, ca toți ceilalți pe peronul gării, să sosească cât mai rapid trenul. Fulgi mărunți și deși începură a cerne și un vânt aprig se stârni dintr-o dată. Gerul bobotezei încă nu trecuse, iar iarna era în toi. Deodată, în zare, se văzu locomotiva ce trăgea din greu după ea câteva vagoane. Țipătul ei aprig umplu gara și liniștea mulțimii se risipi. "Trenul! Hai repede că vine trenul!" Ca la un semn, oamenii își ridicară unii copii în brațe, alții coșurile cu bunătăți, iar alții traistele încărcate cu mâncare numai bună de dus pe la neamuri. Toma se pregăti și el să se suie în tren, dar își aminti brusc: "Nicolae, urcă tu și ocupă 2 locuri, că eu merg repede să cumpăr bilete. Ne vedem în tren." Iar Nicolae făcu așa cum îl rugă bunul său prieten din copilărie. Trenul se umplu, ochi de oameni și soldații rămăseseră câteva stații în picioare pe culoară. Căldura din tren îi cam moleșise pe amândoi și tocmai de aceea au preferat să rămână lângă geamuri. O vreme stătură așa și priviră pe fereastră cum ninge afară. Iar apoi Nicolae își aminti brusc de visul pe care îl avusese cu o noapte înainte. "Toma,
Haide să-ți povestesc visul ăsta neapărat de astă noapte. Spune-mi-l și așa, nu am nimic mai bun de făcut până ajungem acasă. Păi se făcea că plecasem amândoi în permisie acasă și exact așa, cum ne-am propus încă din unitate, am oprit mai întâi la familia ta, acolo am petrecut cu mâncare, cu băutură, câteva ceasuri și înspre Chindie am plecat amândoi la ei mei acasă. La un moment dat am intrat în pădure și vedeam cum ușor, dar sigur, întunericul se lăsa așa peste ea. Cam pe la jumătatea drumului ne-am oprit lângă un brad mare să ne odihnim și tu ai prins o făclie. De la atâta drum și mers în continuu prin zăpadă, am obosit amândoi. Am scos din desagă sticla cu rachiu pe care ne-a dat-o taică-tu la drum și am băut rând pe rând câte o gură sănătoasă și, ne-am încălzit puțin. Odată cu lăsarea întunericului, gerul era și mai aspru, iar nările mi se lipeau de frig. Apoi m-am gândit să scot și o bucată bună de slănină din traistă, pe care ne-o pusese maică-ta să o avem până ajungem la ei mei. Ți-am dat și ție o bucată și am mâncat amândoi cu poftă. La un moment dat, dintre brazi, am văzut cum doi ochi roșii se apropie încet de noi și mi-a înghețat pe loc sângele în vene. Când s-a apropiat mai bine de noi, l-am putut vedea mai bine. Era un lup mare și negru, iar ochii lui sticleau puternic în întuneric. Să nu-ți mai zic de dinți, erau scoși în evidență de o gură mare. Apoi m-am trezit brusc din vis și am început să tremur din toate încheieturile. Toma îl privi pe Nicolae, iar apoi îi spuse cu mult calm: Vis, măi Nicolae, vise. Știi doar că la noi în pădure nu sunt lupi. Poate vor fi existat cu mult timp în urmă, dar acum nu mai sunt. Cu toate acestea, Nicolae îl privi încă speriat pe camaradul lui. Toma, dar visul ăsta mi s-a părut atât de real. Controlorul veni la ei pe culoar și discuția soldaților le fu întreruptă. Cam pe la jumătatea drumului, mulțimea de oameni din tren se mai răsfiră, iar soldații puteau acum să își găsească locuri pe alese în vagoane. După un timp, amândoi ațipiseră și când Toma se trezi în vagon cu ei, mai erau doar bătrâni. La prima stație, aceștia coborâră, iar soldații rămăseseră singuri în vagon. Mai aveau câteva stații și urmau să ajungă în satul lui Toma. Nicolae, hai, Așează-te, Doamne, trezește-te că tocmai ce-am ajuns. La următoarea stație trebuie să coborâm. Moleșeala de la căldură îi trecu pe loc lui Nicolae când auzise că mai are puțin până să coboare și din câțiva pași era deja la ușa vagonului. După ce au coborât din tren, soldații au dat ca și la unitate de un ger năprasnic. De-abia au mai putut respira. Nările li se lipeau din cauza frigului și ninsoarea nu se oprise încă. Unde te uitai în jur, totul era acoperit de zăpadă. Gândurile le erau doar la căldura de lângă sobă și la mâncarea bună cu care vor fi întâmpinați când vor ajunge în scurt timp la Toma acasă. Drumul de la gară și până la părinții lui era destul de lung, dar soldații încercară să meargă cât mai repede către casă. Curând au ajuns pe ulița unde era casa părinților lui Toma și parcă li se păru că ninsoarea nu mai era atât de deasă. Soldații erau acum de nerecunoscut. Zăpada îi acoperise de tot, dar câinele lui Toma îl simți din îndepărtare și începu să-l latre bucuros. Părinții lui, auzindu-l, se uitară pe fereastră și când îl zăriră în fața porții, ieșiră bucuroși în întâmpinare. Măi, Toma, dar de ce n-ai anunțat, dragul tatei, că vii acasă? Așa te-am fi așteptat cu căruța la gară. Iar Toma, pășind bucuros peste pragul porții, le veni în grabă în întâmpinare. Ei, a fost prea din scurt și nu am mai avut timp să vă scriu o scrisoare. După ce se îmbrățișaseră cu toții, soldații au fost poftiți în casă cu drag la căldură. Haideți, dezbrăcați-vă de haine și veniți de grabă lângă sobă să vă încălziți. Cu siguranță gerul ăsta năprasnic v-a înghețat și sufletul în voi. Mama lui Toma le puse repede tinerilor câte un păhărel de țuică fiartă în mâini, pe care aceștia îl dădură peste gât rapid. Stătuseră așa o vreme lângă sobă, apoi simțiseră cum căldura îi învăluie treptat. Mirosul de mâncare din casă le lăsa mândurora gura apă și de-abia au așteptat să fie puși la masă.
Familia lui Toma nu mai putea de bucurie că își vedeau în sfârșit băiatul acasă. Sora lui era mai vorbăreață de felul ei și, bineînțeles că îi luă iute la întrebări despre unitatea militară și despre ce anume făceau ei acolo. După ce stătuseră de vorbă la masă și mâncare pe săturate, soldații se întinseseră puțin să se odihnească la căldură lângă sobă. Dormiră destul de bine câteva ceasuri și, când se scoale din somn, afară începu a se întuneca ușor. Nicolae se duse repede la fereastră și se uită buimac din somn afară. Vai, Toma, dar am dormit ceva timp, nu glumă? Uite, de acum suntem la Chindie. Prietenul lui se întoarse liniștit pe partea cealaltă și îi spuse lui Nicolae în barbă: Mai stăm puțin la căldură și apoi plecăm la ai tăi. Știu că ți se dor de Ileana ta dragă, dar hai să mai stăm măcar puțin lângă sobă. Nicolae, în schimb, se trezi pe loc din somn și nervos îi spuse camaradului său: Toma, tu faci cum vrei, că doar ești la tine acasă. Dacă vrei, poți să mai rămâi cu ai tăi, dar eu vreau să ajung cât mai rapid la părinți și la nevasta mea. Toma se ridica gale de lângă patul de lângă sobă și cu vocea lui calmă îi spuse: De ce te grăbești să pleci singur la drum? Doar nu așa ne-am înțeles la unitate? Știi doar că nu e bine să te prindă noaptea singur prin pădure. Uite, hai, dacă nu mai ai destulă răbdare, mă îmbrac și plecăm amândoi chiar acum la drum. Toma, așa calm cum era el de fel, se îmbrăcă destul de rapid și apoi merse în cealaltă odaie să-și a rămas bun de la părinți. Da, gata, nu mai stați măcar să treceți cu bine peste noaptea aceasta? Mâine pe lumină puteți să ajungeți cu bine acasă la ei tăi, măi, Nicolae. Dar mai stați, măcar cât să vă pun câte ceva pentru drum. Da, afară a început să ningă și pe o vreme ca asta în pădure e bine să ai ceva de leguri în traistă. Nicolae însă era prea nerăbdător să ajungă cât mai rapid la el acasă și nu mai avea destulă răbdare să-l aștepte pe Toma. Rămâi și ați rămas bun de la ei tăi în liniște, că eu merg înainte. Nu-i nevoie să te grăbești. Eu am să merg încet și tu ai să mă ajungi din urmă. Toma îl lăsă pe Nicolae să iasă înaintea lui din casă și el mai stătu câteva clipe de vorbă cu ai lui în tinda casei. Afară, vremea era cât se poate de schimbătoare și când se pornea să ningă, când să stea. Chindia era de acu pe sfârșite, iar întunericul cuprinsese încet tot satul. Din când în când, de după nori, se ivea și luna, iar razele ei luminau cu greu unele porțiuni de zăpadă. Nicolae pornia gale la drum, iar frigul îi intrase destul de bine în oase. Se uită lung, de câteva ori, în urma lui Toma, dar nu se vedea nimic, doar satul amorțit, iar el de frig nu mai zărea nimic în îndepărtare. S-a uitat după Toma, s-a tot uitat, dar nimic. Soldatul merse încet înspre drumul ce ducea spre pădure. Toma își lua rămas bun în sfârșit de la familie și după ce pornise la drum, s-a gândit și și-a spus: Lasă, mamă, nu plânge, că până mâine seară mă întorc cu Nicolae înapoi la voi. Acum, ce să-i fac, dacă l-a apucat și pe ăsta dintr-o dată dorul de nevastă? Iar Toma în sfârșit plecă cu pași repezi să-și ajungă de grabă prietenul până nu intra singur în pădure. Dar întunericul nopții era prea puternic și Toma nu putea zări nimic în calea lui, așa că își aprinse de grabă o făclie, iar apoi începu să strige cât de tare l-au ținut plămânii. Nicolae! Nicolae! Dar odată, intrat în pădure, nu mai puteai zări nimic în fața ta. Crengile încărcate ale copacilor făceau ca lumina chioară a făcliei să nu-l ajute prea mult. Pădurea îi se părea acum sinistră și îi părea rău că nu plecase la drum cu el odată. După câteva ore bune de mers prin pădure, ajunse într-un final pe la miezul nopții, în fața porții unde stăteau părinții lui Nicolae. Bezna umplea curtea casei, la fel și întregul sat. Dar Toma nu înțelegea de ce acolo era atâta liniște. Poate voi fi greșit eu casa? Sau poate Nicolae o fi ajuns obosit de la drum și s-o fi culcat? Ciudat. Toma stătu o vreme la poartă și nu știa ce anume să facă. Să strig, dar dacă nu-mi răspunde nimeni, oare s-o fi rătăcit Nicolae prin pădure? Se prea poate, deși cred că amândoi am luat-o pe același drum. Sau poate că nu? Toma stătu o vreme cu flăclia în mâini ce ardea din ce în ce mai tare, neștiind ce să facă. La un moment dat a început să ardă mai încet
iar câinele din ogradă începu să latre foarte tare și cineva din casă ieși somnoros la poartă. Cine e acolo? Nicolae, tu ești dragul tati? Toma se bucură că în sfârșit ieșise cineva la poartă. Nu, Iancule, sunt eu, Toma. Bărbatul veni mai aproape de poartă și îl privi cu atenție pe soldat, dar și mirat. Dar cum te-ai venit singur până aici? Nicolae, eu nu-i cu tine. Soldatul le privi mirat pe bărbatul din fața lui și nu știa ce să-i mai răspundă. Încercă să se dezmeticească, iar apoi îi povesti totul cu lux de amănunte. Bărbatul îl privi și el mirat pe Toma și îl invită de grabă în casă. Hai măi băiete, să te încălzești lângă sobă și mai spune-mi odată întâmplarea de la cap la coadă, că eu n-am înțeles mare lucru. Toma intră în casă și se încălzi o vreme lângă sobă, iar nevasta lui Nicolae și maică-sa se treziseră și ele din somn, iar soldatul le povesti și lor cum s-au petrecut toate de când au plecat amândoi de dimineață de la unitatea militară și până a ajuns el aici acasă. Bine, și dacă spui că Nicolae a plecat înaintea ta, la drum, de ce nu a ajuns până acum acasă? Unde a putut să rămână pe o vreme ca asta? Ileana se panică pe de îndată, gândindu-se că poate ceva rău i s-a întâmplat bărbatului ei. Haideți de grabă să-l căutăm în pădure. Poate s-o fi rătăcit săracul, să nu înghețe de frig, dacă nu o fi înghețat deja printre troiene. Și femeia, împreună cu socrii ei și cu Toma, au aprins de grabă câteva făclii și s-au dus să-l caute pe bietul Nicolae în pădure. Toată noaptea au umblat strigând cu putere: Nicolae! Nicolae! Dar nu au primit de nicăieri niciun răspuns. Înspre ziua, li s-au mai alăturat câțiva vecini din sat, dar totul a fost în zadar. Și disperarea Ilenei creștea de la un ceas la altul. Ce s-o fi întâmplat cu el, săracul? Oare unde o fi? Toma o privea mirat și își repeta speriat într-una: Nu pot să înțeleg unde s-a putut duce și doream spus să mă aștepte și să nu intre singur în pădure. Vestea dispariției lui Nicolae ajunse și în satul lui Toma și părinții lui veniră și ei să-l caute. Dar ce s-a întâmplat, măi băiete? Cum, nu ați ajuns amândoi la Nicolae acasă? Toma își privi tatăl înspăimântat și începu să se bâlbâie. Eu nu știu ce s-a întâmplat cu el. O vreme, oamenii au continuat să-l caute, dar înspre amiază au hotărât să iasă cu toții din pădure și să ia o pauză. Toma merse și el cu ai lui acasă și a încercat să se încălzească și să se odihnească lângă sobă. Spaima pe care o trase când nu-și mai găsise camaradul la ai lui acasă nu îi mai putea da pace și după un ceas a dorit din nou să pornească înspre pădure. Mă duc să-l caut, eu nu pot să mă întorc la unitate fără el. Știu că e acolo în pădure și mă așteaptă. Taică-său, văzându-l așa de speriat, îi spuse de grabă: Stai, măi, Toma, măi, nu fi încăpățânat, nu te duce singur, merg și eu cu tine. Și amândoi s-au îmbrăcat și au pornit pe jos înspre pădure. Până au ajuns acolo, au vorbit într-una despre ce s-ar fi putut întâmpla cu Nicolae. Tată, el e prietenul meu cel mai bun, ne știm din copilărie. Cum se poate să fi dispărut așa dintr-o dată? Hai să-l mai căutăm, poate de data asta îl vom găsi, dacă nu o fi deja mort prin zăpadă. Iar bărbații porniră din nou pe același drum ca și de dimineață. Chindia era aproape, iar soarele părăsea încet cerul, făcând loc unei luni pline. Toma renunță să își mai caute prietenul. Simțea că deja obosise. Gerul, care tocmai se lăsase odată cu venirea nopții, îi îngheță bine mâinile și picioarele. Se așeza alături de taică-său la poarta casei și se gândi că vor să se întoarcă din nou în pădure. Deodată își amintiră de visul pe care îl avuseseră, sau mai bine zis, îl avuse Nicolae în tren. Tată, mata știi că... Tată, stai un pic, mata știi că în pădurea asta au fost cândva lupi? Taică-sul privi mirat și căută la întâmplare un răspuns mulțumitor pentru băiatul lui. Eu unul n-am văzut niciodată la noi în pădure lupi, nici măcar n-am auzit pe altcineva să povestească recent despre asta. Dar când eram eu copil, bunicul mai povestea, iarna la gura sobei, că el ar fi zărit în realitate unul când era cioban la o stână undeva mai
la deal, în pădure. Dar eu n-am crezut niciodată așa ceva. Oamenii s-au întors din nou în pădure. Toma rememorase visul lui Nicolae și se ridică încet de lângă copac. Întunericul cuprinse treptat toată pădurea, iar Toma a dorit să plece acasă. Tată, hai să o luăm prin Poieniță, din nou înapoi, parcă, nu știu, mi se pare mai scurt drumul ca să ajungem acasă. Soldatul și tatălui merseseră câțiva metri și când au ajuns în Poieniță, Toma se împiedică de un buștean și era gata să cadă jos. Ai grijă pe unde mergi, Toma, stai să aprind o făclie. Întunericul nu îi lăsase pe amândoi să vadă adevărul, dar când bărbatul aprinse făclia, lumina palidă a flăcării dădu Poienii o altă priveliște. Bucăți de haine și de sânge erau împrăștiate peste tot, iar Toma recunoscu ranița lui Nicolae și butucul de care crezuse că se împiedicase era de fapt o bucată dintr-un picior cu bocanc încălțată. Amândoi s-au speriat atât de tare încât au simțit pe loc cum le îngheață sângele în vene. Bărbatul își privi fiul înmărmurit de spaimă și cu o voce moale și tremurândă de-abia acum îi putu rosti. Ai avut dreptate, măi băiete. Nicolae chiar a fost mâncat de lupi. E o vorbă veche din bătrân care spune că numai acest animal dintre toate sălbăticiunile pădurii lasă un semn atunci când mănâncă, ci că numai așa își mărăchează el teritoriul.